Există un loc din Italia unde viața pare că încetinește, dar, sub liniștea asta, am descoperit o cultură veche de sute de ani, orașe împărțite în cartiere rivale și o viață locală pe care turiștii aproape că nu o văd. Așa că am ieșit să explorăm dealurile din Umbria. Pe drum am întâlnit oameni care au grijă de natură. Și, pentru că era foarte cald, Laurențiu a adoptat o ținută și mai minimalistă. Ne-am odihnit și apoi am salvat și o broască și am sărbătorit o zi de naștere într-un loc unde timpul chiar pare să stea pe loc. Deci un loc așa de liniștit că ți auzi propriile gânduri. Incredibil ce-am găsit. După orașe și kilometri pe drum, în acest colț liniștit din Umbria, Italia, lucrurile se mișcă altfel, viața pare să curgă mai încet. Dealurile liniștite, sate mici și o casă în mijlocul naturii, Monte Paradiso. Dejun sănătos. La țară? Pâine din aia, adevărată. Pâine cu maiac. Hai de priveliștea asta. Faci toți banii. Am venit aici ca să luăm o pauză, dar apoi am vrut să vedem cum arată viața într-un loc unde oamenii încă își cunosc bine vecinii și unde fiecare sat își spune propria poveste. Am dormit super bine după noaptea pe feribot și ne-am pornit într-o drumeție 11 km, zice harta, aproape 600 de metri elevație. Și la început, acum e promițător că e pe la umbră, dar mai târziu zicea proprietarul că ieșim la soare. Să-i dăm bătaie. Vacanțe active cu Travel Licurici. Loc în natură, să stai pe o bancă, să asculți insectele și păsările în pădure și gândurile, propriile gânduri. Deci e incredibil. Deci așa multă liniște și pace. Așa că am decis să explorăm dealurile din jurul satului Pietralunga. Aici, natura este mai sălbatică, iar liniștea devine parte din experiență. Sunt ceva semne și pe pom, pădure de stejar, foarte, ca la noi, foarte fain. Liniște pe aici au defrișat sau... Bun, mergem după semn, că e marcat și pe hartă ceva traseu. Și nu e prima dată în Italia, oamenii își fac case, te miri unde, în ce locații super izolate. Acolo pare să fie ceva. Îmi zicea proprietarul că acolo unde e releu de televiziune este și ceva stațiune de schi iarna. Da. Ăștia cred că se cheamă munții Apenini. Pic de urme de vegetație mediteraneană. Soare. Super vreme prindem și în acest sfârșit de săptămână. E soare, e cald. Deși a doua jumătate de septembrie, la deal e un pic de efort. Același stil de marcaj ca în Austria. Aici
Mergem pe un pic de drum asfaltat. Primele semne de civilizație. Am crezut că suntem numai noi, dar ăștia cu enduro, uite ce le place. Pe drum l-am întâlnit pe Stefano. Ieșise la bicicletă, dar și să strângă plasticul lăsat de alții. Ziceau italienii că e frumos în Umbria. Uita să menționeze cât e de sălbatic. Monte Paradiso? Ah, sì, però là. Ah, sì, sì, sì. Strânge plastic, uitați-vă. Bună giornata, ciao, grazie mille. Deci zicea că toată Umbria e așa mai sălbatică și Toscana un pic mai domoală, mai acceptabilă. Locuiește aici, cunoaște și pe proprietarii noștri. Iar strânge omul nostru. Iar strânge plastic. Deci l-am salutat, nici măcar n-a ridicat privirea din pământ. Na. Uneori, lucrurile mici spun mai mult despre un loc decât orice ghid turistic. Vine și poșta pe aici. Cred că are casă omul pe aici undeva jos în vale. Porumbelele așteaptă frigul din octombrie-noiembrie. Madonna dei Cinque Faggi. Zice Laura că se cheamă rozar. Chestiile astea din... Dacă vrea cineva să se mute în Umbria, poate noi chiar, vedem imediat cum arată, zice Belvedere. Deși pare o zonă super sălbatică, case izolate, găsești încă drumuri multe pe aici și cărări. Deci ne minunăm pe unde ne bagă Organic Maps sau Maps.me. Asta e o scurtătură, trebuie să ajungem la un drum, dar se vede că pe aici au mai fost lume. E ok totuși, nu, Laura? Interesant, așa nisipos peisajul. Avem ceva prieteni geologi să ne zică ce sunt astea. Niște nisip, cenușiu, tasat, interesant. Rossellini ai spus? Rossellini, Villa Convento. Da, aici te așteaptă Casanova. Nu am reușit să sunăm la proprietatea care era în vânzare. Zicea doamna că e Monte Nero, Muntele Negru, ce se vede acolo, în depărtare și unde e stațiunea de schi. Ceva barieră pentru mașini, deci nu o să ne mai deranjeze motocicliștii cu enduro. Traseu super comestibil.
zilele foarte calde de toamnă, pe potecile izolate din Umbria, Laurențiu a decis să adopte o ținută mai lejeră. Domnul s-a dezbrăcat, a rămas în costumul de piele. În Umbria e cald, nu e umbră. În Umbria nu e despre umbră, e despre căldură. Villa Convento, ce scrie așa acolo sus. Incredibil. Villa Convento cu piscină în mijlocul pustietății. Am îndrăznit să intrăm. Tocmai ne-am speriat ceva animal mai mare din tufe. Mai avem vreo 870 de metri, trebuie să ajungem la un drum mai umblat. Ca să nu încălcăm proprietatea omului, dar pare că și-o tuns iarba. Nu, mure. Am ajuns la drum. După liniștea dealurilor, am coborât într-unul dintre renumitele orașe medievale din Umbria. Gubbio. Ia să vedem. Cucina tipică eugubiana. Ce drăguț, așa? Piatto del giorno, adică masa zilei, meniu zilei, tagliatelle cu tartufo cu trufe, fresco di Gubbio, adică trufe proaspete din Gubbio, 16 euro. Este tot clădiri vechi și avem nevoie de toaletă. Am găsit toaletă publică, acces gratuit. Știe cineva povestea lui Francesco și fratele Lup. I-au pus coronițe de sfânt și la Lup. Să ne scrie în comentarii. 3 camere da letto, e bagno, terrazzo, cucină. Și mai ieftin ca un apartament în Cluj. Nu scrie suprafață. 79.000 de euro, via Monza, mai și mansarda, E numai mansardă, și posizione interna, appartamento al secondo piano, composto da soggiorno con cucina, una camera matrimoniale Casă, con bagno, uite, tot așa, din asta, pentru renovat, 150.000. Deci fii atent, asta dormitor, bucătărie, încă o cameră și baie, 79.000. Nu, Clujule. Ia uitați-vă. Vilă veche, amenajată, 220. Cu piscină, 265. În multe orașe medievale din Italia, cartierele au culorile, steagurile și simbolurile lor, iar rivalitățile dintre ele s-au păstrat de secole. Orașul este construit aproape în întregime din piatră, iar multe dintre clădirile pe care le vezi aici au câteva sute de ani. Foarte la modă aici chestiile vechi. Uitați cum arată foarte interior. Buongiorno. Plimbându-te prin Gubbio, ai impresia că ai intrat într-o altă epocă. Toate clădirile sunt piatră, foarte puține au tencuială aparentă. Buon appetito, scusi.
cred că sunt fel de... Nu, întăritor de prins cu care țin grinzile. E o chestie specifică aici în zonă. Erau și la cazare, da. Citatea Gubbio. Sănătate! Nu am mai urcat la biserică. Și grânarele alea înalte, ca și de San Gimignano. Le vezi? Scuteriștii ăștia. Să nu uiți că ești în Italia. Azi fiind luni, multe magazine sunt închise. Fiat vechi și Fiat nou. Să ne spuneți dacă ați gustat trufe și dacă vă plac. Scrieți-ne în comentarii. Mult artizanat. Țepi antisinucigași și panorama asupra Gubbio. Laura îmi face poză mie și eu o filmez pe ea. Nu suntem noi fani muzee, dar fiind luni, de obicei toate sunt închise, toate muzeele. Ne bucurăm de arhitectură și de exterior. Pentru cunoscători, cine știe ce e asta? Și cum se folosește? E chiar pe bune. 12 euro. Interesant suvenir. Da, faină chestia asta cu băile publice. Gubbio.
Pe multe dintre clădiri am observat steagurile colorate, arborate cu atâta mândrie. În Gubbio există evenimente medievale, precum Palio de la Balestra, unde arbaletieri și aruncători de steaguri participă la parade istorice în oraș. Mi-am amintit când am văzut paradele contradelor acum câțiva ani în Siena, unde fiecare cartier concurează în celebrul Palio di Siena. Observați cum aici deja s-a schimbat drapelul, e alt cartier. În multe locuri din Italia, tradițiile astea încă sunt foarte vii. Dar cel mai mult ne-a plăcut să vedem viața de zi cu zi. Era după amiază și orașul era plin de tineri. Pizzerie, cartiere, numai de oameni locali. 5,50. În timp ce mulți turiști caută obiective interesante și fotografii perfecte, noi am început să observăm altceva. Tinerii aceștia care își fac timp pentru prieteni, pentru un joc de cărți, pentru lucrurile simple. Genul de loc unde îți dai seama că uneori cel mai important lucru nu este orașul, ci oamenii care trăiesc în el. Se cheamă Bar Centrale, o grămadă de oameni locali și am zis, hai să încercăm. Ați văzut prețurile. Joacă băieții cărți. Fetele joacă cu fetele. Băieții cu băieții. Uite ce aici. Mai local de atâta nu puteam găsi. Și ce atmosferă, super interesantă atmosfera. Margherita, grazie. La Marco. Grazie mille. Să ne fie de bine. Știu și eu un pic de italiană, dar asta chiar nu știu cum să o traduc. Dulcis in fundo. Ajutor, cine știe să-mi scrie. Ristorante, pizzeria La Cantina. Nu știam de ce mă cheamă Laura în partea cealaltă. Gelaterie. N-ai ce face în Italia, trebuie să suferi. Să potrivim un gelato roz la gelateria. Certo. N-ai cum.
serios, 7 euro, 4 Și aș fi gusturi. luat limonul, merge cu ciocolată mai bine decât pesca. Eu n-aș fi la pesca nici cu deșterțirea. Sus. Absolut. Și după aia o să... Alternativa era o telegondolă sau așa ceva. Dar efectiv ca o colivie de papagali. O să filmez imediat în pliant. Și 7 euro costa de persoană. Probabil era interesantă experiența. Parcă e un pic cam desperiat. Lunea, evident, toate muzeele sunt închise. Fântână, ne zice Organic Maps că ar fi aici. Să ne hidratăm. Pic înnorat, dar tot e cald. Septembrie, spre sfârșit. Nu e foarte rece, dar e potabilă. Și este o mișcare în Europa. Apa ar trebui să fie gratis și disponibilă pentru toată lumea, ca și un fel de parte din drepturile omului. Toți avem dreptul la apă. Și avem nevoie de apă. Și încă o poartă a orașului. Poarta San Ubaldo. Zidurile vechii cetăți. Am urcat, acum trebuie să și coborăm. Coborât pe Via del Monte. Și acum mergem pe Via Apennino. Și aici undeva trebuie să fie telecabina. Minune, ia uite. Să mergi cu o chestie de genul ăsta, ca și într-o colivie. Nu știu cât de sigure pot să fie astea. A găsit Laura super rimă. Mă scuzați, în italiană îi spune funivia. Funivia rimează cu colivia, chiar că e ca și o colivie de păsări. Cum ai oprit?
Cartierul San Pietro. Salutare! După câteva ore petrecute pe străduțele din Gubbio, ne-am întors spre liniștea dealurilor din Umbria. Când locul era liniștit și nu mai erau alți oaspeți, cu acordul gazdelor am descoperit unul dintre micile privilegii ale vieții la țară, o după-amiază de odihnă și o baie liniștită în piscină. Uneori, călătoriile nu sunt despre locuri celebre, sunt despre dimineți simple, oameni pe care îi întâlnești întâmplător și momente care nu sunt planificate. Poate că asta ne place cel mai mult la drumurile prin Europa, nu destinațiile în sine, ci viața dintre ele. Avantajul de a veni la agrocampeggio și agroturismo în Italia. Busuioc, mamă, deci are un miros de nebunești și rozmarin de la munte. Super aromat. Umbli mult în Italia, înveți să gătești ca în Italia. Salsiccia tăiat în două din ăla gros, cu rozmarin și prăjit. Laura visează la muscatul ăsta de 2 zile. Paste cu busuioc din curte. Doamne ajută! Poftă mare! Mulțumim frumos, Laura! Când călătorești mult, zilele încep să se amestece între ele. Orașe, drumuri, campinguri și uneori uiți chiar și ce zi este. Sănătate! La mulți ani. Dar unele zile îți reamintesc cât de norocos ești că trăiești viața asta. Sărăcuța s-a băgat acolo la filtru și riscam să intre la canalizare. Să zicem, băi, orice ajutor e binevenit. Așa că să trimitem înapoi în natură. Mă și pot să o scot. Hai, go. Hai, du-te. Ce mare se face. Hai, du-te. Du-te și găsește-ți locul tău. Buf.